Bună ziua, dragii mei, și bun găsit! Astăzi voi face pentru voi o etalare specială. Eu aștept să vă abonați, să dați un like și să distribuiți și, desigur, like-uri dacă vă place și eu voi ști dacă am să mai fac astfel de etalări. Astăzi voi face o etalare să vedem ce vrea să vă spună persoana voastră și ce are bun să vă spună și ce are rău să vă spună această persoană. Deci vom vedea în acest tip de etalare ce mesaje vrea să vă transmită persoana voastră. Bun, haideți să vedem. Dragii mei, persoana voastră ar avea să vă reproșeze faptul că sunteți prea independentă și sunteți prea cu nasul pe sus sau independent și nu reușește să vorbească cu voi sau nu reușește să vă ofere ceea ce are să vă transmită, deoarece voi iubiți foarte mult partea independentă, banii voștri, țineți de ei și, desigur, serviciul, afacerea sau jobul, da, este pentru voi foarte important. Ar vrea să vă spună că acest lucru îi dă bătăi de cap și este destul de greu pentru această persoană ta, pentru că persoana ta este destul de îngrijorată, are nopți nedormite și are și bătăi de cap. Ar vrea să vă spună că este foarte greu și este foarte, nu știe ce să mai facă, cum să o scoată la capăt cu voi, nu știe ce să vă mai ofere să vă ajungă acolo unde trebuie. Ar vrea să vă spună că ar vrea mai multe petreceri, ar vrea să iasă mai mult, să își petreacă timpul și să se simtă bine în altă parte, da, cu prietenii și cu amicii săi. Regele de bute v-ar spune că s-a mai schimbat, s-a mai maturizat și că a devenit mai stăpân pe el, pe ea, că s-a mai maturizat și că lucrurile sunt mai bune pentru el, că deciziile pe care le va lua cu voi sunt mai serioase și mai mature. V-ar spune că nu-i prea îi convine. La unii dintre voi este vorba de partea financiară, probabil că vă certați din cauza banilor. Nu-i convine că vă certați din cauza asta și că de fiecare dată atunci când există discuții între voi apar suferințe și de o parte și de alta și că atunci când vă certați va spune că este nu căldoare, ci că este foarte rănit atunci când se ceartă cu voi. V-ar spune că el duce toate greutățile acestei pasiuni, că nu vrea să vă supere și că ar vrea să vă spună că este foarte îngreunat, dar că dragostea dintre voi, pasiunea, da, este destul de înfloritoare, se simte bine cu voi, v-ar spune acest lucru, doar că a ales să nu vă spună toate aceste lucruri pentru că se simte bine cu voi și nu ar vrea să vă rănească, iar persoana voastră a ales și a decis să ducă el toate greutățile. Deci, dragii mei, vreau să vă spun că această persoană duce la propriu toate greutățile, are, zicea, 10 de bute. 10 de bute este un întreg și foarte mult, deci este un capăt. Această persoană duce aceste lucruri în spatele său, deci această persoană s-a înhamat la acest lucru și l-a conștientizat, iar pe voi vă ține la adăpost. Deci, nu, da, a ales să ducă această greutate pentru că el speră că lucrurile vor fi destul de bine și duce aceste greutăți și face aceste valuri pentru că el crede că toate ideile pe care le are vor deveni, toate speranțele care le are vor deveni speciale și vor deveni evidente.
Această persoană muncește pe două fronturi, deci duce și greutatea acestei relații, dar duce și greutățile pe care le are, greutățile personale pe care le are de zi cu zi. Bun, haideți să vedem și de aici un mesaj, să vedem ce vă transmite, dragii mei, mesajul tarotului. Vă zice compasiune dumnezeiască și zice manifest limbajul inimii, trăind activ în iubire și răspândind-o. Deci, dragii mei, voi aici trebuie să manifestați limbajul inimii, să faceți ce vă spune inima pentru această persoană, pentru a-i lua acestei persoane din greutățile pe care le are. Deci această persoană duce acele greutăți, iar el are nevoie de iubirea voastră ca acele greutăți să-i le faceți mai ușoare. Și zice că trăind activ în iubire și răspândind-o, deci răspândind-o asta înseamnă că îi dăruiți și lui, adică îl hrăniți și vă hrăniți și partenerul atunci când manifesti limbajul iubirii. Da, deci limbajul iubirii este acolo unde există cumpătare, iubire, prietenie, da, unde nu există nimic negativ în relația de cuplu. Haideți să vedem și în dragoste care sunt problemele voastre. Succesul benefic în mod divin, deci integrat. Se pare că relația voastră este destul de protejată de univers și se pare că în relația voastră, atunci când apare o problemă, universul o încarcă cu energie bună. De undeva primiți mesaje, puteți să primiți mesaje și din această etalare care să vă ajute și care să vă ghideze în relația voastră. Deci, dragii mei, se pare că voi în această relație aveți, așa cum am și văzut, că partenerul dumneavoastră duce toate greutățile, voi aveți succesul benefic în mod divin. Deci, ceea ce face această persoană a voastră duce greutatea, toate acele greutăți, voi chiar aveți un succes benefic divin. Deci, universul chiar vă protejează și v-a adus această persoană în viața voastră pentru a vă ajuta, iar voi trebuie, dragii mei, să răsplătiți această persoană cu limbajul iubirii, da? Trăind activ, deci cu limbajul iubirii activ tot timpul. Deci să iubiți și să-i dăruiți acestei persoane, așa cum am văzut mai devreme, pentru a-i ușura acele greutăți pe care le duce. Aveți în această relație, apoi, dacă veți face ceea ce vă spune tarotul astăzi, veți avea iubire pură platonică, deci fiecare dintre voi vă veți gândi unul la celălalt și veți rămâne uimiți și tu și el, deci de ceea ce vă oferiți unul altuia. Deci tu vei fi uimită sau uimit de ce greutăți duce partenerul tău de astăzi, dar vei fi uimită de astăzi de ce greutăți va duce prietenul tău sau prietena ta și el va fi uimit de tine pentru că tu îi oferi în schimb limbajul iubirii. Această persoană va rămâne uimită că tu îi oferi dragostea pe care o simți și el simte acest lucru. Observă acest lucru la tine și asta va deveni, atunci când nu sunteți unul lângă altul, o iubire pură platonică. Atunci când nu ești lângă el și va avea un timp liber, se va gândi la tine, dar și persoana cealaltă și tu te vei gândi la persoana cealaltă. Nu o să vă vină să credeți ce relație aveți, cât de puternică este iubirea și cât de frumos este atunci când fiecare dăruiește în relație ceea ce are nevoie o relație. Și atunci, dragii mei, va exista reciprocitate în iubire și lucrurile între voi va merge destul de bine în relația voastră. Dragii mei, cam acestea sunt mesajele în această etalare. Eu mă bucur pentru voi, iar eu aștept să dați like și să distribuiți